Priveliște aproape 360 de grade, pentru că am mai postat eu odată și am spus 360 de grade și mi-a spus cineva că unde am învățat eu 360 de grade, că nu era 360 de grade. Dar de sus, dacă urcăm la penthouse, că suntem acum la etajul 11 și penthouse-ul are ieșire pe acoperiș, unde este etajul 12 retras, de acolo chiar este un view 360 de grade. Dar aici avem, calculați dumneavoastră gradele, dar avem Stadionul Național, Asmita Gardens, Casa Poporului, Catedrala pe partea cealaltă. La acest proiect organizăm un open house pe data de 20 iunie, chiar sâmbătă aceasta. Puteți să-mi dați mesaj pe WhatsApp sau să mă sunați pentru invitație. Open house-ul va fi pe această terasă, este terasa apartamentului cu 4 camere de la etajul 9. Și vă așteptăm să serviți o cafea, să beți un pahar de prosecco. O să avem și finger food. Dar, bineînțeles, cel mai important este faptul că puteți să faceți tur de ultimele apartamente rămase și va fi prezent și dezvoltatorul cu care puteți să negociați direct la fața locului. Vă așteptăm sâmbătă la Open House să admirăm această priveliște din centrul Bucureștiului.